dubla a 6-a, pentru că de data asta am uitat să pornesc camera. Imaginează-ți asta, ești pe motocicletă, pe un drum de munte, soarele e pe cer, asfaltul este uscat, adie un pic de vânt, te răcorește, te simți liber, ești în control, totul pare perfect, dar doar în câteva secunde acest lucru se poate schimba. Am trecut și eu prin momente dificile pe motocicletă, am greșit, am căzut, am învățat și am mers mai departe. Și am repetat acest lucru. Da, bravo. Am reușit. Da, n-am pățit nimic. Stăteam pe loc. Da! Nici o șansă, nu? Da. Stai așa, o lăsăm jos și bine. Tac. Hai să încerc să o scot așa. Bine. Dar am scos-o! Mi-am zis să filmez toate căzături. Da, încep. Și zi la mâncare cu de-astea. Dar uneori aceste lecții pot fi mult mai dure și am putea să nu avem o a doua șansă de a le învăța. Astăzi vreau să ne concentrăm asupra ceea ce face diferența dintre o mică greșeală și o adevărată tragedie. Cu siguranță mulți dintre voi ați auzit de Mototania, o motovlogăriță respectată, frumoasă, extrem de talentată. A avut parte de o tragedie care pe mine cel puțin m-a șocat. Întotdeauna mă întreb, oare ce s-a întâmplat, de ce? Din păcate, un mic moment de neatenție, fie al tău, fie al altcuiva, poate să schimbe totul. În câteva secunde e o insectă mare și în acest moment când mă gândesc la această tragedie și la toate accidentele cu morți și cu răniți pe care le vedem la televizor, mi se face pielea de găină, pentru că nu poți ști niciodată când va fi rândul tău sau dacă va fi rândul tău. Tu poți decât să te asiguri și să speri că totul va fi bine. Кола не сводит глаз с танцпола, а я там гордо танцую одна. Играя на грани пола, ты сделал больно мне снова. Я знаю, что виновата сама. Мне сводит душу и тело, так сильно тобой заболел. И вот температуру опять. Звучат минорные треки на этой дискотеке. Я начинаю тебя забывать. Под грустный дождь я отпускаю нашу любовь только здесь. Я оттанцую всю свою боль, как в паутине большой сети. Ты рассыпаешься в памяти. Под грустный дождь ты так красиво теряешь меня, словно весь наш город больше не вспомнит тебя. Вот кто бы Vreau să vorbim puțin de greșelile frecvente ale riderilor. Acestea includ modificarea motocicletelor în necunoștință de cauză, lipsa echipamentului de protecție și, cea mai importantă, supraestimarea abilităților. Aceste greșeli pot face diferența între o căzătură minoră și o tragedie majoră.
Învățarea din greșelile noastre este esențială pentru a evita accidentele grave. Îmi amintesc și acum de prima mea călătorie mai lungă cu motocicleta de la Buzău spre București. Totul a fost perfect, era fix în ziua în care mi-am cumpărat motocicleta, până când nu a mai fost. Am avut și o parte de căzături și de un incident minor. Norocul mi-a surâs doar în primele 2 săptămâni din momentul în care mi-am cumpărat motocicleta. Prima dată am trântit-o în fața casei, stând pe loc. Penibil, nu? Foarte penibil din punctul meu de vedere. De ce? Pentru că am uitat să pun cricul și când am simțit toată greutatea lăsată pe piciorul meu, mi-am dat seama că nu pot să susțin motocicleta și am lăsat-o să cadă ușor pe jos. Ghinionul meu a fost că fix în acel moment nu era absolut nimeni în zonă. Norocul meu a fost că am putut să las motorul ușor și nu l-am trântit bine de tot. Prima căzătură mai serioasă a fost cea cu glezna, nu o să o uit niciodată. Îmi luasem motorul de doar 2 săptămâni și am alunecat cu 30 la oră într-o aproape curbă și m-am trezit cu piciorul sub motocicletă într-o poziție extrem de artică. N-aș vrea să reproduc acea poziție niciodată. În acel moment mi-am luxat glezna și a trebuit să mă fac că nu am absolut nimic, pentru că nimeni nu știa că eu am motocicletă în acel moment. Și acum mă trece un fior și parcă simt durerea pe care am simțit-o și atunci, de câte ori călcam, timp de vreo 3 luni de zile. Lecția pe care am învățat-o atunci este că dacă ai ghete moto cu șireturi, trebuie să îți legi șireturile. Căzătura de pe linia de tramvai a fost una dintre cele mai stupide. De ce? Pentru că știam perfect zona pe linia de tramvai de la Moșilor, dacă știți. Știam ce am de făcut și dacă nu aș fi știut, mai înțelegeam. Dar am avut proasta idee, nu mai știu dacă a fost a mea, dar am avut proasta idee să filmez în fustă și după filmări să zic nu mă mai schimb că n-are sens, mă duc direct acasă. Greșeala clasică, nu? Să ai echipament și să nu-l porți. Echipamentul, vreau să zic că nu este doar o opțiune, este o necesitate. Lăsând echipamentul deoparte, m-am ales cu motocicleta julită, genunchiul julit, dresurile preferate rupte, fusta agățată într-un colț și cizmele cu care au fost ciupite un pic și nu am mai putut să le folosesc. Care a fost lecția mea în acel moment? Că nu mai filmez în viața mea în fustă pentru nimic în lume. Și acum îmi vine să râd și să plâng în același timp după dresurile alea. Mă bucurasem eu că mi-am găsit o poziție bună, dar mi-am prins eu părul aici, nu știu. Au, gata, s-a dus împletitura mea. Gata. Am reușit. Ultimul incident pe care l-am avut a fost cel care mi-a pus capac. O femeie în vârstă trecea strada complet neregulamentar. Am văzut, am frânat și ne-am intersectat, nu știu, cred că 1 centimetru. Norocul a fost că femeia nu a pățit nimic, dar a fost impactul suficient încât să mă trezesc pe jos, în fața pompelor funebre, cu o reparație de motocicletă, cu o contuzie minoră la genunchi, fix înainte de o filmare. În fine, genunchiul a trecut în 3 zile, motorul s-a reparat, nu vreau să mai mi-aduc aminte cât am stat fără el, noroc că era iarnă. Ce am învățat de aici? E că bătrânicile sunt tank. No, glumesc. Toate bune și frumoase. Dar asta a fost lecția care m-a învățat că și în momentul în care
ai echipament, bine, nu aveam blugi cu protecții, dar în rest aveam echipamentul complet, altfel mă alegeam și cu mâna așdrelită. Și în momentul în care ai echipament și te simți în control, poate să apară ceva neprevăzut. Așa că, după această experiență, mi-am cumpărat blugi cu protecții. Fiecare eveniment din viață ne învață câte ceva și în motociclism nu mi se pare că este vorba doar de echipament, ci și de atitudine. Eu am avut noroc, dar nu vreau să-l mai testez pentru că știu replica din popor, cum că ulciorul nu merge de multe ori la apă. Dacă ai o poveste similară sau ai vreo lecție pe care ai învățat-o din căzăturile tale și vrei să ne o transmiți, te aștept cu ea în comentarii. Să ne învățăm unii pe alții să mergem mult mai în siguranță. Ride smart, stay safe și nu uita că viața pe două roți merită trăită la maximum, dar cu capul pe umeri. Asfalt uscat și ai grijă de tine. Deci, am un dar să atrag, cred că, toate goangele și gâzele mai mari din toate pădurile. A trecut acum 2 secunde una care era atâta. Nu știu ce era. Părea albină, dar era prea mare să fie albină. Viespe? Bondar? Nu știu, dar era foarte mare.